Salutare, oameni buni! Bine v-am găsit la un nou clip. În clipul de astăzi, după cum ați văzut, mi-am cumpărat dronă și am scos-o un pic la un test drive zilele astea și mi-a plăcut, sincer. Nu prea am avut șansa să mă joc cu jucării de genul. Am să vă pun niște clipuri să vedeți cum am filmat cu ea, pe unde am fost și sper să vă placă. Mă descurcă cu dronele, dar asta are o cameră 4K pusă pe un gimbal cu 3 axe care o ajută să stabilizeze imaginea. Pot să o ridic la 120 de metri înălțime și are o transmisie de până la 10 km, deci practic eu pot să o trimit la 10 km distanță de mine, ceea ce mi se pare foarte mișto. Nu prea am avut șansa să mă joc cu ea pentru că vremea a început să fie oribilă, plouă, vânt și nu putem pentru că e doar de 250 de grame și dacă o iau o rafală de vânt, o aruncă departe. Prețul dronei a fost de 420 de lire. Dacă v-a plăcut, nu uitați să vă abonați, apăsați butonul de like și cu voi a fost Vlad și ne vedem data viitoare. Pa!